Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea săptămână, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru bani, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra albastră. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi în următoarea săptămână. Ce se întâmplă în viața ta, să vedem situația în care ești, ce anume urmează să se întâmple și rezultatul final. Sper că te-ai gândit. Wow, ok. Aici văd o conversație pe care ai avut-o cu o persoană foarte dragă ție. Poate chiar e vorba de o persoană foarte energică, foarte plină de viață, dezvoltă. Chiar discutăm despre o persoană care are de făcut niște drumuri sau poate chiar o persoană care este undeva la distanță de tine. Văd aici de asemenea o discuție pe care ai avut-o cu cineva în legătură cu o rivală. Alții chiar v-ați programat o ieșire, v-ați programat o întâlnire foarte plăcută cu niște persoane dragi. Văd aici o puternică legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Da? O persoană care a venit către tine, ți-a cerut ceva, dar vezi că această persoană avea niște planuri extrem de bine puse la punct, avea niște planuri extrem de ascunse. Știa deja ce vrea în toată această situație. Poate chiar ai cunoscut o persoană nouă, ai ieșit undeva. Hai să vedem ce se întâmplă. Wow! Ok, regele de bâte și cu arcana majoră, moartea. Păi aici văd clar că urmează un final, urmează o transformare în viața ta. Poate chiar pentru unii dintre voi discutăm despre o persoană care vrea să reia legătura cu tine. Poate să fie o persoană foarte energică, plină de viață. Unii văd că urmează să aveți aici parte de un schimb de replici împreună cu o persoană. Este un bărbat pentru femei care are de gând să facă o transformare foarte mare în viața sa sau poate este o persoană care tocmai a finalizat un anumit proces, a finalizat ceva în viața lui sau ceva de genul acesta. Pentru alții, foarte puternic văd aici faptul că această relație în care tu ești, să știi că urmează să se schimbe, urmează să se transforme. Pentru că văd aici niște conversații foarte puternice pe care le ai cu o persoană foarte dragă ție. S-a mai întors o carte, Marele Preot, wow! Aici, dragii mei, voi foarte rapid veți auzi de ori o despărțire, ori o persoană care reușește să se elibereze dintr-o situație mai puțin plăcută. Auziți de un divorț, auziți de o persoană că ia o decizie foarte importantă în legătură cu statutul său, în legătură cu modul său prin care este văzut în lume. Dacă e vorba de locul de muncă, aici văd o discuție pe care ai avut-o recent cu cineva în legătură cu zona profesională și văd aici că treci prin niște transformări absolut profunde, ceva se încheie. Parcă ești ferit de un rival, ești ferit de ceva rău aici. Deodată intuiția ta crește, te ajută foarte, foarte mult, de asemenea. Văd o încheiere și o transformare sfântă pentru tine. Hai să vedem mai departe, în viitor.
Ok, deja au început cărțile. În viitor văd aici, uite, niște conversații pe care le vei avea cu cineva în legătură cu o nedreptate, în legătură cu un compromis. De asemenea, văd o femeie care se află într-o situație dificilă și care îți va cere ajutorul. Cineva îți va spune niște lucruri, ție nu îți vor plăcea, da, pentru alții dintre voi. Nu știu, parcă se reia o discuție, însă văd aici că se ia și o decizie foarte importantă. Dacă ai întrebat de zona profesională, văd aici ceva ce se schimbă, ceva ce se transformă legat de străinătate, legat de o așteptare mai mare. Poate chiar e vorba de o conversație pe care o ai pe internet cu cineva. Nu știu, o persoană nu-ți mai răspunde la telefon sau poate tu nu-i mai răspunzi cuiva la un mesaj sau ceva de genul acesta. Dacă e vorba de locul de muncă, văd aici că primești un răspuns, însă în primă instanță văd că nu îți place. Da? Dacă ești într-o relație, văd aici că urmează să ai o conversație în legătură cu o mutare, în legătură cu niște drumuri. Iar în privința acestei conversații, pur și simplu reușești să-ți clarifici ceva. Vreau să vedem ce este cu acest as de spade, ce e cu acest nou început. Uite, e vorba de o decizie foarte înțeleaptă pe care tu o iei sau o decizie înțeleaptă pe care o persoană dragă ție o ia și are legătură cu un final. Da? În sfârșit se încheie o perioadă în care atât tu cât și cealaltă persoană nu prea știați pe unde vă aflați. Ok. Uite, aici e vorba de faptul că se rezolvă ceva legat de un suflet pereche, ceva legat de o persoană extrem de importantă din viața ta, o persoană care îți este șef, șefă sau poate chiar e vorba de o persoană cu o importanță mare în sufletul tău. Hai să vedem și zodiile implicate și avem Leu, Berbec, Săgetător, Scorpion, Taur. Da, Motanul are treabă. Taur, de asemenea văd zodia Fecioară, zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar atenție, nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru vizionare, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te aștept cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi sau la încă un alt număr. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem ce urmează pentru tine, ce se întâmplă. Să vedem exact ce a fost în trecut. Trecutul recent. Ok. În trecutul recent văd foarte mult stres. Foarte mult stres în legătură cu o situație tensionată. Văd pe cineva care face aici o nedreptate. Cineva care profită de o poziție în care se află. De asemenea, văd că ai făcut un compromis cu o persoană, cu cineva din viața ta, persoana iubită, la locul de muncă, undeva ai făcut acest compromis. Pe de altă parte, văd aici foarte mult stres în legătură cu o situație nedreaptă. Da? Văd aici un nou început pentru tine, însă văd și o discuție ușor în contradictoriu cu o persoană foarte apropiată de sufletul tău. Hai să vedem. Wow, da, pentru că e vorba de ceva ce tu ai trăit în trecut, ceva ce te-a dezamăgit, poate chiar ceva ce ține de zona profesională, de zona locului de muncă, de o persoană dragă ție. Unii poate ați suferit din dragoste și acum pur și simplu sunteți stresați și aveți impresia că lucrurile vor fi în continuare așa în relația în care sunteți sau pentru alții poate chiar e vorba de faptul că sunteți singuri și ați obosit să tot fiți prinși în tot felul de situații, pentru că văd aici iar și ideea aceasta de rivală. Ascultați și de la numărul 1, că și pe acolo a ieșit tot această energie. V-ați săturat să vă ia cineva locul sau ceva de genul acesta. Sau poate e vorba de o conversație pe care ați avut-o cu o persoană importantă.
Aici văd o veste foarte mare, da? O veste foarte importantă pe care tu o primești și care să știi că o să schimbe destul de mult această situație în care tu te afli. O legătură foarte puternică văd aici cu o instituție publică, cu zona actelor, hârtiilor și documentelor, deci rezolvi ceva, finalizezi ceva. Mai văd o persoană care îți pregătește ceva sau o persoană care vrea să facă ceva anume. O surpriză pe care o ai din partea unei rude sau din partea unei persoane dragi ție. Totuși, această surpriză, să știi că este una plăcută. Da? Și văd niște bani pe care îi primești sau bani pe care tu îi dai, ca să spun așa. Văd o persoană dragă ție, o persoană care are niște probleme de asemenea și care se informează. Uite, s-a mai întors o carte. Poate inițial să știi că nu o să-ți placă această veste, doar că în cele mai multe cazuri îți dai seama că este ca o binecuvântare pentru tine. E ca și cum se dă o lege, se ia o decizie la muncă, persoana iubită hotărăște să schimbe ceva în viața lui sau în viața ei și inițial nu îți place, dar apoi îți dai seama că este cea mai mare binecuvântare. Da? Bun, hai să vedem mai departe, hai să vedem în viitor. Aici rezolvi ceva, ți-am zis, într-un mod surprinzător, într-o situație legată de acte, hârtii și documente. Iar ești această carte. Nu știu ce vrei tu să faci în următoarea săptămână, însă îți spun foarte clar că ai parte de un succes enorm, de un succes extrem de frumos. De asemenea, văd clar aici o legătură puternică, poate chiar cu o instituție publică, cu o autoritate, cu o persoană importantă din viața ta. Primești o veste bună, afli că ceva se clarifică, ceva se liniștește. O veste bună care ține de străinătate, de zona studiilor înalte. Se luminează ceva în viața ta. Unii chiar aflați niște secrete extrem de frumoase, extrem de intense. Da? Și totuși regina de bâte îmi spune mie că tu reușești să strălucești. Dacă e vorba de viața privată, văd aici o bucurie foarte mare pe care o ai împreună cu o persoană foarte dragă ție. Reușești să închei o relație, finalizezi ceva, închei ceva important, de asemenea. Vreau să clarificăm puțin acest turn, vreau să văd ce îți aduce. Wow, acest turn, uite, vine cu niște secrete pe care tu le afli și uite, aceste secrete te bucură foarte mult, chiar dacă aparent să știi că te vor durea, chiar dacă sunt lucruri care aparent nu îți plac, nu îți convin. Dar, repet, pentru unii chiar poate să fie vorba de o persoană pe care tu ai crezut-o rivală sau o persoană pe care tu ai văzut-o într-un mod diferit și care acum vine și te ajută. Pentru femei, vedeți, și dacă e vorba de dragoste, vedeți aici că o altă femeie pe care tu nu ai suportat-o sau care ți-a făcut rău, chiar vine și te ajută acum prin niște secrete pe care ți le spune sau prin niște vorbe pe care tu le auzi, ca să spun așa. Și ți-am zis inițial, nu-ți vor plăcea, dar hai să vedem ce-i cu 9 de cupe, până la urmă te bucură. Da? Uite. Cineva vrea să te spioneze, cineva vrea să știe totul despre tine. Da? Și uite, în cadrul unui drum sau ceva de genul acesta, acolo se întâmplă acest lucru. Te întâlnești cu cineva pe stradă, fără să vrei, stai de vorbă, acționezi, faci ceva. Și uite, ai o discuție fără să vrei cu această persoană. Poate chiar îți scrie sau îți dă un mesaj. Dacă ești într-o relație, poți avea discuții foarte, foarte intense și foarte benefice cu persoana iubită. Discuții care să te ajute foarte mult să ieși din această situație, da? Să mergi mai departe. Hai să vedem și zodiile implicate.
Și avem zodii de aer foarte puternic, Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu, Berbec, Săgetător, Vărsător, Scorpion, Taur și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă tu vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce urmează pentru tine în următoarea săptămână, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Wow! Ok, a început deja citirea. Bun, aici văd că ai avut parte de o perioadă în care te-ai simțit bine, te-ai gândit la propriul tău confort, poate chiar ai gătit mai mult în ultima perioadă. Pentru alții chiar e vorba de ideea aceasta de petrecere, de reuniune. Poate chiar ți-a venit cineva important în vizită pentru unii dintre voi. Mai văd aici o femeie care este provocată, o femeie care este foarte bine poziționată pe zona profesională sau în viața privată și este cineva care vrea să lupte, cineva care știe ce vrea. Poate ai intrat în contact cu o astfel de femeie sau, cine știe, poate e vorba de tine. Da? Ai fost la o zi de naștere sau ai discutat cu cineva legat de o petrecere, legat de ceva anume. Hai să vedem mai departe. Bun, Cavalerul de Bâte, următoarea carte. Aici văd o întâlnire foarte frumoasă pe care urmează să o ai cu o persoană energică, dezvoltă. Poate chiar e vorba de o petrecere la care tu vrei să mergi. Wow! Dacă ești o persoană singură, aici ți-aș recomanda să ai o mai mare atenție în legătură cu o relație, da? Sau dacă ești și cunoști o persoană nouă, vezi că e cineva care ori are o problemă de sănătate, ori e o persoană care are probleme financiare sau o persoană care chiar se află, nu știu, deja într-o relație, da? Deci că aici văd clar și o persoană aventurieră. De asemenea, văd aici o întâlnire cu o persoană foarte dragă ție, da? O șansă care ți se oferă, o veste bună pe care tu o primești aici și asta este absolut fantastic. O veste bună legată de un copil sau legată de o persoană mai tânără. Mergi la o petrecere, mergi la o întâlnire, mergi undeva unde te simți tu bine. Și pentru cei singuri chiar apare o nouă persoană care o să te atragă foarte mult, dar vezi că e cineva dintr-un alt oraș sau dintr-o altă țară. Pentru alții dintre voi, văd foarte clar aici că vi se oferă o șansă frumoasă legată de muncă, legată de zona profesională. Parcă în sfârșit ești apreciată, în sfârșit munca ți este recunoscută. Dacă te afli într-o relație, văd aici o întâlnire foarte frumoasă pe care urmează să o ai. O întâlnire în care vei discuta tot felul de lucruri importante pentru sufletul tău. Este o întâlnire cu pasiune. Pentru cei singuri, aveți ocazia să apară cineva, dar trebuie să ieșiți și să socializați. Asta este foarte important și să fiți foarte atenți să nu intrați într-o relație de triunghi amoros sau poate chiar într-o relație cu o persoană care este mai aventurieră din fire. De asemenea, văd aici că în următoarea săptămână vei avea foarte multe lucruri de ales, vei avea foarte multe lucruri de făcut, care e foarte interesant că, nu știu, te pun pe gânduri, da? Parcă simți nevoia de odihnă, simți nevoia de relaxare. Aici ți-aș recomanda să fii foarte atent sau atentă pe zona dependențelor sau pe zona fricilor, pentru că pot apărea tot felul de lucruri ciudate. La un moment dat, văd că în următoarea săptămână îți vei da seama de anumite lucruri pe care tu nu le faci bine. Poate chiar e vorba de faptul că, nu știu, îți rezolvi niște situații legate de familia ta, de casa ta, găsești o soluție absolut genială la ceea ce vrei tu să faci.
Unii văd că vreți să vă odihniți, da? Vreți să vă odihniți, vreți să vă simțiți bine și văd aici că un bărbat ar putea să te ajute foarte mult. Dacă e vorba de zona locului de muncă, văd aici că o să fii foarte mult pus pe gânduri de niște jocuri care se fac la muncă sau poate chiar o să te pună foarte mult pe gânduri dorința ta de distracție, pasiunea ta, ca să spun așa. Da? Uite, văd aici o decizie importantă pe care cineva o ia. Este o decizie destul de greu de luat, poate chiar discutăm despre o rudă de-a ta, da? Sau o persoană foarte apropiată de sufletul tău care ia o decizie. De asemenea, văd aici că unii aveți legătură cu zona medicală, cu zona vindecării și de acolo reușiți să găsiți o soluție, de acolo reușiți să găsiți un răspuns, da? la o anumită problemă. Dacă ești într-o relație, văd aici că vei avea o discuție foarte serioasă cu partenerul sau cu partenera și care te va ajuta să vindeci relația, care te va ajuta să faci ca lucrurile să funcționeze într-o anumită direcție. Vreau să clarificăm puțin acest as de cupe, vreau să văd ce ți aduce asul de cupe. Asul de cupe, wow, vine cu un nou început, nebunul și roata destinului. E clar vorba aici de un nou început extrem de frumos pentru tine. Un nou început eliberator, da? O nebunie totală care se întâmplă și uite, e ceva ce ține de familia ta, de casa ta, dar vorbește și despre o persoană care vrea să lase ceva în urmă, o persoană care vrea să elimine ceva din viața sa. Hai să clarificăm puțin această arcană majoră. Wow! Uite, o petrecere ai aici, o petrecere, o întâlnire, văd multă pasiune, dar așa cum îți spuneam, se găsește o soluție. Cineva ia o decizie, ori în legătură cu tine, ori în general vorbind. E vorba de o decizie înțeleaptă care are legătură cu așteptare. Poate chiar la muncă se ia o decizie foarte importantă într-o zi sfântă sau într-o zi specială. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Taur, Balanță, Vărsător, Scorpion, Leu, Capricorn, Rac, Pești, Gemeni, și cam atât. Dragilor, acestea au fost și Fecioară. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine și data viitoare. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și la o altă citire. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.